România este țara în care s-au realizat unele dintre cele mai mari proiecte din lume. Inginerii români au excelat în privința amenajărilor hidroenergetice, construcția de drumuri și de clădiri. Casa Poporului este a doua mare clădire din lume, iar Transfăgărășanul este considerat unul dintre cele mai frumoase drumuri. Porțile de Fier 1 reprezintă una dintre cele mai mari construcții hidrotehnice din Europa. Mărturiile celor care au lucrat la Casa Poporului, Transfăgărășan, la canal sau pe șantierele complexelor hidroenergetice de la Porțile de Fier, Bicaz sau Vidraru, au scos la iveală povești dramatice despre jertfele românilor. Canalul Dunăre-Marea Neagră este pe locul 3 în lume în topul celor mai lungi căi de navigație create de mâna omului, după canalul Suez și canalul Panama. Construcția canalului a necesitat o investiție de circa 2 miliarde de dolari, ceea ce presupune o durată de recuperare a investiției de peste 600 de ani. Canalul Dunăre-Marea Neagră este construit efectiv pe cadavrele deținuților politici. Fie că mureau în accidente de muncă, fie că cedau torturii, victimele erau îngropate la baza fundațiilor, dispărând astfel orice urmă a lor. Pe tot traseul erau lagăre de muncă forțată, în care erau închiși bărbați și femei puși să muncească efectiv cu mâinile goale la săparea canalului. Torturile și condițiile inumane de pe șantier au dus la moartea a mii de oameni, fie uciși de torționari, fie răpuși de boli sau accidente de muncă, fie prin sinucidere. Numărul exact al pierderilor de vieți omenești a rămas necunoscut. La 25 mai 1949, Consiliul de Miniștri a hotărât demararea lucrărilor pentru construirea canalului Dunăre-Marea Neagră, pentru a se asigura un transport mai ieftin și crearea unui sistem de irigații. Gheorghe Gheorghiu Dej a folosit șantierul pentru exterminarea fostei clase politice românești, a elitei intelectuale, dar și a tuturor oponenților regimului. Lucrările canalului Dunăre-Marea Neagră din epoca Gheorghe Gheorghiu Dej au fost oprite în 1953, pentru a fi reluate 20 de ani mai târziu. Din vechiul canal nu a fost utilizată decât o mică parte. Amplasamentul canalului realizat se suprapune peste cel început în perioada 1949-1953, pe o lungime de 9,4 km. Povestea magistralei albastre poartă semnătura inginerului Chiriaca Vădanei. El a fost desemnat de Nicolae Ceaușescu să proiecteze măreața realizare comunistă. Avădanei a spus că în timpul lucrărilor la canal au fost în jur de 5-6 accidente mortale de muncă, însă mai puține decât pe alte șantiere. Canalul Dunăre-Marea Neagră, înfricoșător lagăr al morții, a rămas în memoria colectivă ca loc preferat de experimente ale rezistenței umane. Aici erau închiși oameni care aveau doar vina de a fi peste mediocritatea comuniștilor. Iar dacă își exprimau vreo părere ce putea fi îndreptată ca un dezacord la adresa regimului, soarta lor era pecetluită. Deținutele erau puse la aceeași muncă grea ca deținuții. Femeile săpau, cărau cu roaba, descărcau piatră din vagoane și o duceau la punctul indicat de brigadieri. Supraviețuitorii relatează chinurile uimitoare la care erau supuse, inclusiv în perioadele vulnerabile. Auschwitzul românesc. Pe toată lungimea canalului care taie județul pe din două, erau lagăre de concentrare în care deținuții politici își efectuau pedeapsa de ani grei de temniță prin muncă forțată. Condițiile erau inimaginabile. Oamenii erau torturați și ținuți flămânzi, în barăci neîncălzite, treziți de la ora 3, trimiși în marș la locul de muncă, distanță de 10 de kilometri și munciți până la epuizare, indiferent de vreme. Bolile făceau ravagii, iar deținuții, atât bărbați cât și femei,
erau secerați de munca fără repaus, lipsa de medicamente și tratamentul inuman la care erau supuși. Corneliu Coposu a fost închis în cea mai grea colonie de la Capul Media între 1950 și 1952. Aici era comandant Liviu Borcea, torționar de o cruzime ieșită din comun. Ca să fie sigur că printre deținuții morți nu se ascund unii care disimulează, Borcea se plimba printre cadavre cu o țepușă lungă pe care o înfigea în trupurile neînsuflețite. Transfăgărășanul. Catalogată pe nedrept o ambiție costisitoare a fostului lider comunist, binevenită într-un context ulterior în care mai mult se dărâmă decât se construiește, realizarea Transfăgărășanului a avut la bază calcule militare. Nicolae Ceaușescu trăia cu teama că România ar fi următoarea țintă a URSS după invazia sovieticilor în Cehoslovacia în 1968 și ținea să fie pregătit strategic pentru înaintarea rapidă a trupelor militare românești prin nord, fiindcă până la realizarea Transfăgărășanului, traversarea făgărașilor prin acea zonă nu se putea face nici măcar călare. Militarii au fost și cei care au lucrat cel mai mult la acest drum care face prin munți legătura între Sibiu și Pitești. Din martie 1970 până în septembrie 1974. S-a muncit într-un ritm infernal, în condiții deosebit de grele și cu sacrificii umane uriașe, de ordinul a sutelor de vieți, dacă ne luăm după mărturiile consemnate în cărțile care s-au scris de-a lungul anilor despre această construcție. Deși statisticile oficiale au înregistrat doar 40 de militari striviți sub stâncile ce se rostogoleau de avalma, prăbușiți în hăurile dintre versanți, ori surprinși de avalanșe. Drumul construit ajunge în apropierea tunelului de lângă lacul Bâlea, la altitudinea de 2042 de metri și trece peste 830 de podețe și 27 de viaducte. Pentru construirea lui a fost necesar să fie dislocate 3 milioane de tone de rocă. Pentru aceasta s-au folosit 6520 de tone de dinamită, din care 20 de tone numai la tunelul Capra-Bâlea. Unul din tronsoanele cele mai dificile ale Transfăgărășanului este cuprins între lacul Bâlea și Bâlea Cascadă pe o lungime de 13 km. Drumul s-a realizat cu eforturi materiale considerabile și cu prețul multor vieți de soldați și muncitori care au contribuit la construcția lui. Oficial se vorbește de 40 de oameni decedați pentru ca acest drum să străbată munții, dar muncitorii vorbesc de sute de vieți omenești pierdute. Foarte mulți au fost surprinși de stâncile ce se prăvăleau necontrolat, iar o parte dintre ei s-au prăbușit în prăpastii. Izvoare de apă țâșneau ca fântânile arteziene. Muntele era îmbibat cu apă ca un burete, făcând practic imposibilă continuarea lucrării. Exploziile sau pușcarea, cum se spunea, erau momentele cele mai critice pentru constructori. Lanțuri umane erau constituite pentru a lua la târnăcop și degaja stâncile, dar și pentru a planta explozibilul ce urma a fi detonat apoi la scurt timp. Cele mai grele perioade de lucru au fost în timpul zăpezilor, când soldații erau degerați de frig, dar de cele mai multe ori erau surprinși de avalanșe. Barajul Bicaz. Construcția barajului Bicaz a durat 10 ani, între 1950 și 1960. În țară era mare nevoie de curent electric, de locuri de muncă pentru oamenii peste care trecuse războiul și apoi seceta din 1947. Peste 15.000 de oameni au lucrat la ridicarea barajului de la Bicaz, a tunelului de aducțiune și a uzinei electrice de la Stejaru. Au fost aduși deținuți politici organizați în colonii de muncă. Unul din lagărele de muncă s-a aflat la Dodeni și a adăpostit pe cei care au lucrat la corpul barajului și în partea a monte a tunelului de aducțiune. Celălalt lagăr de deținuți politici
a fost în cartierul Ciungi, actualul stadion din Bicaz. Aici erau concentrați cei care au lucrat la terasamentul căii ferate, care venea de la Piatra Neamț și la construcția gării din Bicaz. Se lucra non-stop și era luminata giorno. Cei din colonie erau oameni cinstiți. A fost o școală a vieții foarte interesantă, spunea pictorița Iulia Hălăucescu, martor al istoriei construcției barajului, care a realizat epopeea Bicazului, o colecție de 200 de lucrări în acuarelă, având ca temă lucrările la baraj. Activitatea de turnare propriu-zisă a corpului principal al barajului a demarat în 1956. În timpul lucrărilor, se produceau frecvent accidente datorate lipsei de experiență și a condițiilor de lucru. În afara deținuților, la construcție au lucrat pe șantierele de la tunel intrare și baraj până la finele anului 1959 și un detașament de 1200 de militari ai muncii. Alți 400 au lucrat la construcția fabricii de ciment și la hidrocentrala de la Stejaru. Galeria de aducțiune a fost executată în condiții geologice foarte dificile. Se înfruntau atât presiuni foarte mari ale apelor de infiltrație, cât și infiltrații cu gaze pe aproape o treime din lungime. O explozie a unei asemenea pungi de gaze s-a soldat cu aproximativ 30 de morți. Se lucra cu câte 100 de mineri odată, se intra cu picamărul, se căra materialul excavat întâi cu căruța, cu cai de mină orbi, apoi cu o mocăniță cu lemne, până ce mica locomotivă care trebuia să ajungă la tunel intrare a luat rău curba de la Dodeni și s-a dus de-a dreptul în Bistrița. Au fost strămutați 18.760 de oameni pentru a închide barajul și pentru a se forma lacul de acumulare. Strămutarea a început în anul 1956, iar unele sate, Răpciune, Cârnu și Rețeș, au dispărut în totalitate. Două cimitire care urmau să fie îngropate de apă au fost și ele dislocate. Preoții satelor Hangu și Fârțagi au început cu un an înainte de inaugurarea barajului să-și îndemne enoriașii la slujba de duminică să-și mute morții în noul cimitir de pe dealul Chirițenilor. A luat astfel naștere ceea ce avea mai târziu să se numească drumul morților, cel pe care au fost cărate osemintele. Casa Poporului, cel mai mare șantier din București. Cea mai cunoscută clădire din România, a doua ca mărime din lume, care se poate vedea și de pe lună, ascunde deopotrivă legende și povești adevărate. Casa Poporului este cea mai mare clădire administrativă pentru uz civil, cea mai scumpă clădire administrativă din lume și cea mai grea clădire din lume. Finalizată cei drept după Revoluția din 89, colosul arhitectural are o suprafață de numai puțin de 365.000 de metri pătrați și este înscris în Cartea Recordurilor, fiind cea de-a doua clădire administrativă ca și suprafață din lume și cea de-a treia ca volum. Ceaușescu a luat decizia de a ridica imensa clădire imediat după cutremurul din 1977, care lăsase urmări importante în arhitectura Bucureștiului. Lucrările au început în 1983, însă înainte ca dictatorul să fie înlăturat de la putere, acestea nu erau finalizate, ele continuând și după Revoluție. Casa Poporului a fost gândită de arhitecta Anca Petrescu, care și-a pierdut viața după ce a fost implicată într-un accident rutier. Clădirea are peste 1100 de camere, 12 etaje înălțime, dar și câteva niveluri subterane. Pentru construcția impresionantei clădiri au muncit în jur de 20.000 de oameni, timp de 7 ani, în 3 schimburi, fără să țină cont de caniculă sau ger. Nu există date oficiale care să ateste numărul de morți sau de răniți din acea perioadă. Doar mărturia celor care lucrau acolo mai face astăzi lumină în cazul celui mai mare șantier din Bucureștiul anilor 80.
Se pare că una dintre legende spune că au existat oameni care au fost zidiți de vii în pereți. Ion Bârlădeanu, considerat acum un important artist contemporan român, este unul dintre cei care a lucrat la Casa Poporului. În 1989 eram acolo. A fost și doamna Anca Petrescu. Eu am crezut că era nepoata lui Ceaușescu. 2 ani am lucrat acolo ca paznic. Când a venit tovarășul Nicolae Ceaușescu, nu i-a plăcut un zid. A zis să fie dărâmat. Atunci au dat de o haină cachi în zid. Apoi au dat de omul mort. Era cu 3 trese sergent major. Nu știu de alții, dar au murit mulți acolo, a povestit Ion Bârlădeanu. Porțile de fier. 11 localități strămutate și peste 100 de oameni morți. Porțile de fier 1 este una dintre cele mai mari construcții hidrotehnice din Europa și cea mai mare de pe Dunăre, cu o putere instalată de 2235 de megawați. Lacul său de acumulare, cu un volum de peste 2200 de milioane metri cubi, se întinde de la baraj până la confluența cu râul Tisa. Construirea hidrocentralei de la Porțile de Fier 1 a constituit cel mai ambițios proiect de exploatare a potențialului hidroenergetic al Dunării, dar și de îmbunătățire a navigației și de control al inundațiilor. Construcția celei mai mari hidrocentrale din Europa a însemnat, din păcate, și pierderea unor vieți omenești. Interesant este că de la început a fost luat în calcul acest tribut. Când s-au pus bazele proiectului hidroenergetic, la școala primară din Gura Văii s-a făcut o ședință cu inginerii, cu tehnicienii, maestri, responsabili cu protecția muncii. Când au ieșit din ședință, au spus că s-a discutat despre câți muncitori ar putea muri la această construcție. Au luat în calcul cam 300 de oameni, dar n-au murit atâția. Pe 24 septembrie 1968, prăbușirea pilei armăturii intermediare de la turbina 3, cu o greutate de peste 600 de tone, peste o macara, a însemnat pierderea unei vieți omenești. Un an mai târziu, la 17 iunie 1969, foștii angajați își amintesc de scufundarea remorcherului Filiaș, care a dus la curenți puternice ai apelor Dunării și s-a izbit de podul provizoriu. 5 vieți pierdute. Au fost și cazuri când angajații, în mod special militari, aduși la șantierul de construcție a tunelelor de pe defileu, erau uciși de temutele vipere cu corn, deranjate de prezența muncitorilor în habitatul lor. Sistemul hidroenergetic și de navigație Porțile de Fier 1, simbol al energeticii românești, rod al colaborării române-iugoslave, a fost inaugurat la 16 mai 1972. A fost o inaugurare organizată cu mare fast, pe măsura obiectivului ridicat aici, prin eforturi uriașe. Barajul Vidraru a fost creat între anii 1960 și 1965 în județul Argeș cu scopul producerii de energie electrică. Lacul de acumulare adună apa râurilor Capra, Buda și ale afluenților lor din munții Frunții și Ghițu. Are o adâncime de peste 155 de metri și un baraj înalt de 166 de metri. În cei 5 ani și jumătate de construcție a barajului Vidraru, au fost executate lucrări impresionante. S-au forat kilometri de galerii subterane. Au fost excavați 1768.000 de metri cubi de rocă, din care aproximativ 1.000.000 de metri cubi în subteran. S-au turnat 930.000 de metri cubi de beton, din care 400.000 de metri cubi în subteran. Și s-au montat 6.300 de tone de echipamente electromecanice. Se spune că un număr impresionant de oameni și-au pierdut viața pe șantierele barajului. Înainte de umplerea lacului, zona arăta cum arată o colonie de muncitori din ziua de azi.
O legendă spune că localnicii satului Cumpăna, înghițit de ape, ar fi preferat să moară decât să își părăsească vetrele. Pe 6 iulie 1974, în jurul orei 12:50-13, s-au observat scurgeri și jeturi de apă și căderi de pietriș pe versant în amonte de Vanna Johnson, deasupra albiei râului. În circa 15 minute, au început să cadă blocuri de stâncă dislocate din versant. S-a produs ruperea galeriei în amonte de Vanna Johnson, forfecarea galeriei, expulzarea unei porțiuni din masivul muntos, expulzarea blindajului metalic în zona de ruptură, ruperea blocului de beton al Vannei Johnson, producerea unei viituri artificiale de circa 600 de metri cubi pe secundă, distrugerea liniilor de alimentare cu energie electrică a echipajului de manevră a vanelor, distrugerea viaductului de trecere de la piciorul barajului, distrugerea în mai multe puncte în aval a șoselei, a podurilor și a unor locuințe. Doi oameni au murit în urma acestei avarii, care a durat aproape 6 ore. Spre seară, Vanna a fost deblocată și închisă prin cădere liberă. Amploarea consecințelor a fost cauzată de imposibilitatea închiderii imediate a vanei plane ca urmare a întreruperii alimentării cu energie electrică. Cum volumul de muncă era unul foarte mare, iar mii de oameni lucrau concomitent pe șantiere, accidentele erau inevitabile. Pe lângă efortul incredibil pe care muncitorii îl depuneau în fiecare zi, aceștia se expuneau unor pericole mari, direct proporționale cu mărimea șantierului în care lucrau. Pentru mulți dintre ei, zilele de muncă petrecute pe șantier au fost și ultimele din viața lor.